Nu, că nu te vezi, Angi. Nu se vede nimic. Nu. Filmezi, da? Bravo, da, e frumos. La mulți ani, băi! La mulți ani, la mulți ani, băi! Uite și o pasăre săracă, oh my god. Asta e foarte mișto în România, mă. Oamenii... Criza, mă! Asta e criza, mă! Auzi, spuneam Laurei, primarul nostru